Elena stătea la masa de prânz și nu știa ce să facă. Se uita nervoasă la ceas, apoi la mâncarea care se răcea treptat în așteptare. Așteptarea Elenei era lungă, iar suferința din cauza asta se intensifica. De ce timpul trece atât de încet când aștepți ceva foarte important? Se auzea ticăitul ceasului. Atât de tare, încât deja devenea enervant. Panica se intensifica cu fiecare minut, iar Elena nu putea pur și simplu să suporte acest stres. S-a întins după telefon, pentru a se distrage cumva în aceste momente, dar atunci s-a auzit soneria ușii. O melodie plăcută, dar acum părea că îi taie auzul. Elena parcă a fost tăiată cu un cuțit la gât, unde imediat s-a blocat un ghem și a început să o gâdile. S-a ridicat cu greu, avea amețelii, și s-a îndreptat spre ușa de la intrare. Uitându-se prin vizor, Elena s-a asigurat că este acel oaspete pe care l-aștepta atât de mult. A întors cheia de 2 ori și a apăsat pe mânere. "Salut, mamă!" a spus ea încet, aproape șoptind. "Ce spui acolo?" "Nu aud nimic." Mama a înjurat imediat. "Ai avut așa de când erai mică, de la tată. Mormăi sub nas tot felul, și apoi te întrebi de ce nu te aude nimeni." A intrat hotărât în apartament și a lăsat cele 2 genți grele pe podea. Au sunat niște borcane. "Ce e asta?" a întrebat Elena deja mai tare, pentru ca mama să nu mai pună accent pe vocea ei. "Ce să fie?" a repetat mama tare. "Lucrurile mele." "Ce lucruri? Te-ai hotărât să te muți la mine?" "Credeam că doar ne vom așeza acum, vom vorbi despre una și alta." "Ți-am adus castraveți murați, prostule." a zâmbit Irina. "Și ciuperci. Nu ai grădina a ta?" "Mamă, eu nu mănânc castraveți murați," a spus Elena, privindu-și picioarele. "Cum adică nu mănânci?" a ridicat Irina din umeri. "Ai mâncat toată copilăria până la ultimul, nu lăsai nimic." "Cum adică nu mănânci?" "Nu spune prostii. Preferințele și gusturile mele s-au schimbat de mult." "E din cauza lui?" "Din cauza lui Dima, ăsta nenorocit, nu-i așa?" "Nu-l numi așa, mamă." "Și nu e din cauza lui. Pur și simplu am crescut." "Doamne!" a răsucit Irina ochii și a intrat în sufragerie. A aruncat o privire rapidă în cameră și a privit-o pe fiică cu un ochi critic. "Când ai făcut ultima dată curățenie aici?" "Păi, acum 3 zile." "Și ce? De ce e atât de mult praf? Nu te uiți deloc la apartamentul tău?" "Mamă, eu lucrez. Nu am timp să mă ocup în fiecare zi de curățenie. Și nu e atât de murdar aici, nu spune așa. Poate că e puțin praf pe undeva, dar se poate curăța ușor cu aspiratorul." "Dar Dima al tău nu lucrează, nu?" "Lucrează. Noi lucrăm împreună pentru a putea plăti tot." "Of, sunteți niște proști. Nu ați găsit nimic mai bun," a observat mama cu un ton critic. "Mamă, am gătit prânzul. Hai să ne așezăm și să discutăm totul acolo." Cu greu, Elena a dus-o pe mamă în bucătărie. Mâncarea se răcise de mult, iar Irina nu a ratat ocazia să o pună în evidență. "Mamă, hai să te așezi, mâncarea se încălzește în cuptorul cu microunde," a implorat-o Elena, neștiind cum să o calmeze pe această persoană critică. Irina, în cele din urmă, a ascultat-o pe fiică și s-a așezat în fața ei. "Știi că nu te-am invitat doar așa," a început Elena cu grijă. "Da, știu despre ce vrei să vorbești, dar răspunsul meu este nu te vei căsători cu el." "Mamă, ascultă." "Nu, niciun ascultă. Nu te voi da niciodată acestui nenorocit." "Mamă, taci când vorbește mama." A lovit femeia cu pumnul pe masă. "Mamă, eu deja m-am căsătorit cu el." A reușit să spună Elena. Irina a tăcut imediat. S-a sprijinit de spătarul scaunului și s-a uitat în gol. Expresia ei serioasă și furioasă s-a relaxat imediat, de parcă a încetat să mai simtă ceva. Reacția aceasta a tensionat-o pe Elena, dar mai devreme sau mai târziu mama tot ar fi aflat. "Mamă, te rog, nu tăcea," a cerut fata. "Pur și simplu nu am cuvinte, fiică," a răspuns Irina. "Spune-mi că e o glumă, te rog. Te voi ierta pentru tot, doar spune-mi că e o glumă." Elena, fără să inte, s-a dus la bufetul care era lângă măsuță și a scos de acolo un dosar subțire albastru. L-a examinat și apoi l-a îmânat mamei. "Ce e asta?" a întrebat ea. "Deschide, vei vedea," a răspuns Elena cu o față serioasă. Încerca să-și ascundă neliniștea și să-și păstreze calmul.
Își spunea tot timpul că este deja adultă, iar aceasta este viața ei, dar fața mamei, care se schimba cu fiecare secundă, îi lua această încredere. La început a fost surprindere, apoi furie, iar după aceea, se pare, a venit stadiul depresiei. Elena s-a apropiat imediat de mamă și a îmbrățișat-o pe umeri. Irina acum plângea în liniște. Mamă, dar de ce? A întrebat-o Elena cu milă. De ce plângi? Nu ar trebui să se bucure mamele pentru fiicele lor? Sau te simți jignită că nu te-am invitat la căsătorie la oficiul de stare civilă? Nu-mi pasă deloc că ai ascuns asta de mine. Ai luat chiar și numele lui. Pur și simplu nu înțeleg de ce. Te-am crescut ca pe o fată care ar trebui să aibă standarde înalte. Trebuie să se dezvolte singură și abia apoi să se gândească la bărbați. Am rugat toată viața să nu te îndrăgostești de vreun nenorocit. Dar, se pare, stelele și Dumnezeu nu m-au auzit. Mi-au adus un idiot care ți-a capturat inima ta prostească. Și cum vrei să reacționezi la asta? Să nu plâng? Și ce să fac atunci? Să mă bucur pentru mine, mamă. Da, pentru ce să mă bucur? Fiica trăiește într-un apartament murdar închiriat. Învață și lucrează pentru câțiva bănuți, încercând doar să supraviețuiască. Și mai are și un bagaj sub forma unui nenorocit ca ea însăși. Doamne ferește, dacă mai aveți și copii. Dacă vrem, vom avea. Tu nu ne poți spune ce să facem. Suntem deja oameni mari și... Ce oameni mari? S-a indignat mama. Ai doar 21 de ani. Nu ți-a trecut încă laptele matern de pe buze și deja spui astfel de lucruri. Încerc să te fac să înțelegi. Dima, nu ești potrivit pentru el, crede-mă. Tu nici măcar nu-l cunoști. Nu știi familia lui și cine este el. Nu știi nimic. Ce drept ai să vorbești așa despre el? Nu-l cunosc personal. Dar, în viața mea lungă, am făcut deja greșeli cu băieți de genul lui. Ei nu au avut niciodată și nu vor avea ambiții. Viața voastră acum este plafonul succesului vostru. Vom cumpăra un apartament. Oh, lasă-mă să râd. Maximul pe care îl poate cumpăra din salariul său de constructor sunt flori pentru tine o dată pe lună. Și asta, dacă șeful îi dă o primă. Altfel, nu va avea flori, nici fericire feminină. Și apoi va începe să te înșele. Vrei asta? Pe ce vrei să trăiești? Drăguță? Mă iubește, iar dragostea noastră este reciprocă. Asta e cel mai important, a spus Elena, încruntându-se. Vorbești ca un copil. Grădiniță, pantaloni cu bretele. Nu poți merge departe doar cu dragoste. Dragostea va pleca. Vei rămâne doar tu și viața ta. Nu poți trăi toată viața doar cu sentimente. Dar noi suntem fericiți, mamă. Din păcate, nu poți plăti facturile cu fericire. Și de ce te-ai agățat de el? În lume sunt o mulțime de bărbați care abia așteaptă să te cunoască. Ești o fată foarte frumoasă. Ai fi putut deveni model. Dar ai ales cariera unui istoric sărăcăcios. Niciun creier. Cuvânt de onoare. Vreau să fiu iubită nu doar pentru aspect. Și Dima îmi oferă această dragoste. Nu știi nimic despre relația noastră. Ai dreptate. Poate că nu știu nimic despre relația voastră, dar știu bine cum se va termina totul. Cu divorț, depresie și ascunzându-te sub fusta mamei. Și eu îți voi repeta mereu, dar ți-am spus eu. Ascultă-mă, femeie înțeleaptă. Îți doresc doar binele, ca fiica mea iubită. Dar nu veți avea un viitor fericit cu acest Dima, crede-mă. Oprește-te, a făcut-o Elena să tacă. Credeam că nu te-am invitat degeaba. Credeam că vei înțelege. Totuși, tot ce am primit a fost doar umilință și insultă. Ești doar o proastă. Încerc să te ajut. Acum ești ca o pisicuță oarbă. Abia ai simțit libertatea vieții adulte. Iar eu încerc să te ghidez, ca să nu calci pe aceleași greble pe care am călcat eu. Nu judeca pe toți după experiența ta. Eu și Dima avem o relație minunată. Sau vrei să spui că nu-l iubești pe tată? Îl iubesc pe tatăl tău, dar primul criteriu pe care l-am avut când m-am întâlnit cu el a fost ambiția, banii și relațiile. Numai așa pot obține armonie în viața mea. Draga mea, tinerețea trece, frumusețea dispare. Nu vei avea timp să te uiți înapoi, că vei vedea pielea ta lăsată, riduri pe față și fire de păr alb. Viața trece repede, iar tinerețea ne este dată pentru a ne găsi locul aici și a rămâne pe el până la sfârșitul vieții. Trebuie să găsești stabilitate și sprijin.
Și acesta este Dima al meu, a repetat Elena cu încăpățânare. Tenshei. Acum îți joacă hormonii. Îl iubești pentru că aveți pasiune, tot felul de tandrețe și o viață interesantă. Dar crede-mă, totul va trece, iar dacă totul va rămâne la fel, vei rămâne doar cu o farfurie spartă. Ai promis că nu te vei amesteca în viața mea, mi-ai dat voie să mă mut. Mă îngrijorez pentru tine, Elena. A te căsători cu un student nu este foarte înțelept. Nu aveți nici măcar un venit stabil. Nu e adevărat. El nu este doar student, ci și un scriitor excelent. Da, și câte cărți a publicat? Lucrează la un roman, a spus Elena, rușinându-se. E, desigur, minunat, dar romanul lui poate să nu fie acceptat de nicio editură. Iar munca lui pe șantier nu îți va asigura o viață bună, Elena. Nu îți spun asta din răutate. Știu că ești deșteaptă și meriți un bărbat la fel de deștept și, de preferat, bogat. Mamă, eu, deodată au auzit sunetul ușii de la intrare închizându-se. Irina s-a uitat speriată la fiică, care, se pare, nu se aștepta la o întoarcere atât de rapidă a soțului. Elena, sunt acasă, a strigat Dima din hol. Ești aici? Da, eu sunt în bucătărie, a răspuns Elena. Ce altceva putea face? Să nu tacă, de parcă nu ar exista. Fata s-a ridicat și a alergat în coridor. L-a prins pe Dima, care își dădea jos pantofii. El s-a umplut imediat de un zâmbet larg. S-a apropiat timid de el, iar el a sărutat-o pe obraz. A răspuns la fel. Ce mai faci? A întrebat Dima, în mod obișnuit. El nu bănuia încă că în spatele ușii stă o femeie care îl urăște din toată inima și care poate deveni un obstacol în relația lor. După această întrebare, Elena s-a retras puțin, primind o privire întrebată de la Dima. Ascultă, mama este în bucătărie. A șoptit ea cât mai încet. Mama? A șoptit Dima tare. Nu mi-ai spus că vine. I-am spus despre asta acum 2 zile, iar tu nu mi-ai spus că vei veni atât de devreme. Pur și simplu am decis că ar trebui să petrecem mai mult timp împreună, mai ales că planul a fost îndeplinit, șeful m-a lăudat. Va trebui să te prezinți mamei mele, a cerut Elena mai insistent. Cu ea? Niciodată. Mai bine să sărut o broască pe buze. A râs ușor Dima. Dima nu era doar negativ față de Irina. Din prima zi în care Dima i-a propus Elenei să se întâlnească, iar ea i-a spus imediat mamei, întreaga viață a mers pe calea greșită. La început, Irinei nu-i plăcea aspectul lui, despre care spunea direct când se sunau prin videohat. După aceea a început un adevărat război. Irina critica constant alegerea restaurantelor pentru întâlnirile lor. Dacă Elena și Dima alegeau un restaurant confortabil, dar ieftin, Irina găsea întotdeauna defect. Prea zgomotos, scaune incomode, servicii proaste, decor urât. Dima se simțea stânjenit, deoarece întotdeauna se ocupa responsabil de alegerea locurilor unde se putea petrece timpul bine. La început, chiar încerca să nu observe asta și să ignore. Elena l-a avertizat imediat despre criticile mamei, era sigură că viitorul ei soț și mama se vor înțelege, dar s-a înșelat grav. În timpul cinei de familie la restaurante, pe care, după câteva încercări nereușite, Dima a început să le aleagă singură Irina, ea îi atrăgea mereu atenția lui Dima asupra manierei sale la masă. Ține furculița greșit. E dezgustător să stai cu cineva care mănâncă cu gura plină. Cum poți vorbi cu gura plină? Deși Dima încerca să se comporte decent, Irina găsea mereu ceva de criticat. Acest lucru făcea mesele lui neplăcute pentru toți. Și dacă Elena și Dima mergeau acolo cu o stare bună și pozitivă, se întorceau acasă obosiți, epuizați și umiliți. Când Elena și Dima mergeau în vizită la Irina, ea găsea mereu motive de observații. Trebuia neapărat să aducă papucii lor, pentru că ea, vezi bine, se ferește sau nu-i plăcea culoarea puloverului. Acorda atenție la orice detaliu și părea că face asta intenționat. Uneori chiar se gândea cum să-l mai supere pe băiatul fiicei ei. Dima se simțea întotdeauna incomod când era lângă Irina, știind că ea caută intenționat motive de critică. Chiar și în timpul plimbărilor, Irina reușea să-i facă constant observații lui Dima. Dacă el purta geanta Elenei, Irina observa că o ține greșit. Dacă mergea lângă Elena, mergea prea aproape. Nu în public. Dacă urma sfatul și păstra distanța, Irina considera că acea distanță era prea mare. Ce? Nu o iubește pe fiica ei. Și în timpul apelurilor telefonice, Irina reușea să-și exprime nemulțumirea.
Auziți vocea lui Dima în fundal, începea să întrebe despre munca lui, punând întrebări menite să sublinieze venitul său scăzut și profesia sa lipsită de prestigiu. Și asta umilea nu doar pe Dima, ci și pe Elena, deoarece el nu își putea permite să o răsfețe cu flori în fiecare zi sau cu cadouri scumpe în fiecare săptămână. Nu-i cumpăra diamante și nu o ducea pe mări. Pur și simplu o iubea. Și asta părea insuficient pentru Irina. În ochii ei, el nu era un bărbat. O parodie jalnică. Aceste mici situații au crescut rapid într-un ghem uriaș, iar Dima a încetat să se mai abțină. Odată, a început o discuție despre asta cu soția sa. Atunci stăteau acasă după o întâlnire cu Irina, la care Elena l-a ajutat să-și aleagă o rochie pentru anul nou. Și de ce m-ai dus acolo? A fost clar că voi fi deprisos, murmura Dima supărat. Dar nu mai fi supărat. Totul a decurs destul de bine. Poate fi și mai rău. Oh, da, astăzi m-a jignit de 40 de ori, nu de 20. Asta e cu siguranță o victorie, a observat Dima cu sarcasm. Ajunge, Dima, a oftat Elena, obosită, frecându-și tâmplele. Știi că mama nu a vrut să te jignească, doar se îngrijorează. Se îngrijorează? Dima s-a ridicat de pe canapea, vocea lui trecând deja la țipete. Mă umilește la fiecare ocazie. O face atât de selectiv, încât nici măcar nu observi întotdeauna. Dar simt fiecare ironie, fiecare batjocură. Nu ai văzut cum se uită la mine când povesteam despre munca mea? În ochii ei sunt un nimic, un student sărăcuț care nu a realizat nimic. Pentru ea sunt doar un băiat care încearcă să evite armata, de aceea a intrat la universitate. Elena tăcea, privindu-le cu durere în ochi. A văzut cum Dima a suportat toate aceste jigniri, încercând să nu strice relațiile cu mama ei. Dar astăzi răbdarea lui i-a cedat. Mă compară cu toți. A continuat Dima, iar vocea lui tremura de furie. Cu cunoscuții ei, cu foștitei pretendenți, chiar și cu niște bărbați întâmplătorii de pe stradă. Ea subliniază constant că nu sunt suficient de bun pentru tine, că nu pot să-ți ofer viața pe care o meriți. Și ce ar trebui să fac? Să-ți cumpăr diamante? Să-ți construiesc un castel? Nu pot să-i răspund nimic, pentru că altfel te jignesc pe tine. Dima, a spus Elena, apropiindu-se de el și punându-i mâna pe umăr. Nu are dreptate. Ești cel mai bun bărbat din lume. Te iubesc nu pentru diamante și nu pentru cadouri scumpe. Te iubesc pentru cine ești. Dar ea nu vede asta. Dima și-a plecat capul. Vocea lui se calma treptat. Se uită doar la bani, la statutul social. Și ce este important atunci? Ce ar trebui să fac ca să mă accepte? Elena l-a sărutat, un sărut lung și bâlând, în care era toată dragostea și sprijinul ei. Nu trebuie să faci nimic, a șoptit ea. Suntem fericiți împreună, și asta e cel mai important. Părerea ei este importantă doar pentru ea. Vom trăi viața noastră, iar ea să rămână cu părerea ei. Acum această scenă i-a venit în minte lui Dima, când a văzut din nou acea femeie oribilă, care, din păcate, era cea mai apropiată persoană a Elenei. Bună ziua, Irina Anatolievna! Dima și-a întins cu greu un zâmbet și a scos aceste cuvinte. Mușchii lui erau tensionați, dar încerca să-și controleze furia. Când mergea acasă, starea lui era excelentă. Acum Dima încerca pur și simplu să nu fugă, pentru a nu primi o porție de complimente de la această femeie minunată. Bună, Dima, a răspuns Irina indiferent, privindu-le cu un ochi critic de sus până jos. Vrei să-ți fac ceva de mâncare? A întrebat Elena. Am gătit o grămadă de lucruri. Nu-mi este foame, a mințit Dima de fapt. După muncă, visa doar să mănânce o farfurie de borș, dar în compania Irinei era imposibil să facă asta. Mai bine să evite asta cu orice preț și să rămână flămând decât să treacă din nou prin aceste torturi și ritualuri de acceptare în societatea bună. Trebuie să lucrez. Plec. În ce sens lucrezi? S-a mirat Elena. Credeam că șeful te-a lăudat și de aceea te-a lăsat să pleci mai devreme. Cu condiția să termin harta etajului. Îmi pare rău. Trebuie să o predau mâine. Dima a sărutat-o pe frunte, i-a urat succes și a plecat, suspinând de ușurare. A fugit cât mai repede în camera lui, lăsându-le pe doamne singure. Ce nepoliticos! A răsucit Irina ochii. Elena s-a așezat din nou în fața ei, deja pregătită să asculte toate comentariile despre alegerea ei. Și el a fost întotdeauna așa. Și tu ai reușit să te căsătorești cu el. Fără nuntă. Vocea mamei era plină de dispreț.
ochii străluceau. Elena, obișnuită cu aceste schimbări de dispoziție, a spus: mamă, el este doar obosit. Ziua de muncă a fost grea. Obosit? Irina a râs. De ce ar fi obosit? De la purtarea sacilor de ciment? Sau de la scrierea romanului său fără sens? Am un frate care la vârsta asta deja ocupa funcții de conducere, iar tatăl tău deja își conducea afacerea. Elena și-a strâns pumnii, încercând să-și controleze furia. A discuta cu mama era inutil. Oricum, tu ești cea care va fi vinovată, nu ea. Mamă, hai să nu vorbim despre el. Elena a încercat să schimbe subiectul. Ai ales deja teatrul la care vom merge? Am ales, a răspuns Irina, dar tonul ei nu s-a schimbat. Dar trebuie să înțelegi că trebuie să cumperi biletele din timp, nu cu o lună înainte, cum faci întotdeauna. Apoi rămân cele mai groaznice locuri. Ei bine, poți să le cumperi tu, iar eu îți voi trimite banii. Tu, mamă, mă faci să deschid acest laptop nenorocit? Mi-ar fi mai ușor să deschid fereastra decât să mă descurc cu tehnologia voastră. Elena se obișnuise cu asta. Acum spune un lucru, iar apoi altul. Dacă Elena chiar cumpără cele mai bune bilete, Irina cu siguranță va găsi ceva de criticat. Mamă, a spus Elena, încercând să-și controleze iritarea, îmi pasă foarte mult de părerea ta, pentru că niciodată nu ghicesc dorințele tale. Uneori vrei să stai în față în parter, alteori vrei să fii pe balcon. Nu pot pur și simplu să-mi bag nasul în capul tău. Asta te-a învățat Dima al tău. Înainte, înțelegeai totul și fără să analizezi capul meu. Irina a respirat adânc. Era greu să accepte alegerea fiicei ei. A visat întotdeauna ca Elena să aibă un soț bogat și de succes. Dima nu se încadra deloc în această imagine. Nu se gândea la teatru. O îngrijora doar, vreau doar ce e mai bun pentru tine, a spus Irina în liniște, iar în vocea ei s-a auzit o notă de regret. Am vrut să ai un bărbat demn de tine, care să-ți îndeplinească toate capriciile și să-ți aducă o stea, dacă va fi nevoie. Elena s-a uitat la mamă, iar acum în privirea Irinei s-a schimbat ceva. Oare chiar îi părea rău pentru comentariile și jignirile ei nepotrivite? Chiar dacă exprimă asta foarte urât, în aceste cuvinte există dragoste, dar asta nu justifică umilințele și jignirile constante din partea ei. Elena a oftat. Această discuție nu a dus la nimic. Conflictul nerezolvat a rămas, care va continua să dureze mult timp. Această întâlnire nu a ajutat cu nimic, deși Elena nu își pierdea speranța că astăzi se va rezolva totul. Dar totul a devenit doar mai complicat. Era pur și simplu obosită de lupta constantă. Te înțeleg, mamă, a răspuns Elena în liniște, dar eu sunt fericită cu Dima, și asta e cel mai important. Discuția s-a încheiat, lăsând în urma ei un sentiment de nefinalizare. Elena înțelegea că relația cu mama ei este un război etern, în care trebuie să-și apere constant fericirea, să-și susțină interesele și adevărul ei. Miercuri seara, Elena și Dima stăteau în camera lor la două birouri diferite. Scriau notițe pentru examenul de a doua zi. Totul mergea bine, până când Dima a oftat greu și s-a dat înapoi de la caiet. Ce ai? A întrebat Elena, ridicându-se de la notițele ei. Au scris fără pauză de 3 ore. Te îngrijorează datoriile? Ce datorii? A răsucit Dima ochii. Elenei nu-i plăcea niciodată acest obicei al lui. Așa își arăta Dima nemulțumirea, iar acest gest o enerva teribil. Întotdeauna încerca să găsească o soluție la problemă, în timp ce el pur și simplu se lăsa dus de val și răspundea cu sarcasm și tot timpul răsucea ochii. Sunt obosit, a spus el. De ce? De la studii? Mă îngrijorează în ultimul rând studiile, Elena. Mă gândesc tot timpul la mama ta. Ah, din nou despre asta? A dat din cap Elena fără entuziasm. Da, despre asta. Nu pot pur și simplu să accept liniștit faptul că mama ta mă urăște. La voi e reciproc. Pentru că ea a început prima războiul, iar eu nu i-am făcut nimic. Poate că are dreptate? Despre ce vorbești? Poate ar trebui să înveți regulile de etichetă și comunicare? Ce spui? Ai plecat pur și simplu după ce ai salutat-o pe mama mea. Chiar dacă nu suporti această persoană, nu ar trebui să pleci. Așa nu se face. E nepoliticos. Vrei ca ea să te trateze diferit? Atunci începe cu tine. Așteaptă. Cred că nu am înțeles ceva. O protejezi pe mama ta? Da, o protejez. Elena deja se îndoia de răspunsul ei. O protejezi pe mama, nu pe soțul tău,
care suportă jignirile ei de 2 ani. Asta e dragostea noastră? În acest caz, mama mea are dreptate. Te comporți foarte rău cu ea. Comunici cu ea foarte rece. De ce îi răspunzi acelei persoane la fel? Ar trebui să fie invers. Sunt șocată de tine. Deci, chiar ai luat partea ei? De ce ar trebui să iau mereu partea ta? S-a indignat Elena. Dima s-a enervat atât de tare încât s-a ridicat brusc din scaunul de birou și, cu furie, a dat cu el de pământ. Elena a închis gura cu mâinile de frică, se uita cu groază la soțul ei și nu știa ce va face el mai departe. Oare o va lovi? Dar nu, el doar i-a aruncat o privire supărată și a ieșit din cameră. Unde te duci? A ieșit fata în hol. Dima își punea geaca și pantofii. Nu a răspuns nimic. Hei, răspunde, unde te duci? La oamenii care mă înțeleg și care mereu se vor pune de partea mea, la prietenii mei. Toată noaptea Elena nu a putut să doarmă. Și în timp ce toate gândurile colegilor ei erau ocupate cu examenul, ea se gândea doar la Dima, unde a plecat? De ce? Oare a rănit atât de mult demnitatea lui de bărbat? Ea doar și-a exprimat opinia, deși cuvintele lui Dima, pline de durere, i-au străpuns inima. Înțelegea că a fost nedreaptă, dar nu putea pur și simplu să lase deoparte reproșurile lui. În adâncul sufletului, o măcina un sentiment de vinovăție. Ea întotdeauna a fost de partea mamei, obișnuită cu critica și nemulțumirea ei constantă. Acum însă a realizat că nu poate fi indiferentă la durerea soțului ei. Are dreptate, și-a recunoscut Elena, răsfoind încet gândurile din minte. Am fost prea des de partea mamei. Mereu am apărat-o, chiar și când nu avea dreptate. M-am obișnuit cu critica ei. M-am obișnuit cu faptul că mereu găsește greșeli în acțiunile lui Dima, dar nu pot să o ascult mereu. Elena și-a amintit toate acele situații neplăcute pe care soțul ei a trebuit să le îndure din cauza Irinei. Și-a amintit ochii lui plini de lacrimi, răbdarea lui tăcută. Nu se certa cu soacra doar din dragoste pentru Elena. Acum ea vedea că tăcerea lui nu era un semn de indiferență, ci rezultatul unei dureri profunde și al unei ofense, precum și dorința de a păstra relația. Dar Elena nu putea să-i spună mamei nu. Întotdeauna îi era frică de furia ei, de dezamăgirea ei. Nu mai poate trăi așa. Dima merită și el protecția, dragostea și sprijinul ei. Pentru prima dată după mult timp, Elena se simțea vinovată. Nu față de mamă, ci față de soțul ei. A realizat că tăcerea ei și poziția de partea mamei au permis Irinei să continue umilințele. Elena nu și-a pus niciodată mama la locul ei. Nu era doar nedrept față de Dima, ci distrugea relația lor. Frica de a se certa cu mama nu îi se mai părea atât de teribilă. Acum cel mai important era să repare relația cu Dima, își imagina cum se va scuza în fața lui, cum își va dovedi dragostea și sprijinul. Voia să-i recâștige încrederea, să-i arate că este de partea lui. A realizat că fericirea ei este în armonie cu Dima, nu în împăcarea cu mama. Gândul că el va petrece noaptea cu prietenii o chinuia cel mai mult. A preferat sprijinul prietenilor săi, nu al soției, pentru că Elena nu-i oferea ajutor. Și asta o rănea cel mai mult. Nu avea încredere în ea. Dar într-un moment, fata s-a gândit. Dar ce, dacă nu-l apără de mamă nu pentru că este frică de mama ei, ci pur și simplu nu vrea? Poate că nu are o astfel de dorință pentru că l-a dezamăgit? Și acest gând a pătruns adânc în mintea ei. Dimineața de sâmbătă a fost foarte tensionată. Elena se simțea inconfortabil, căci de obicei dimineața era mereu cu Dima, care mânca clătitele ei. El plecase încă de ieri seară, dar nu s-a întors până acum. Și aveau planuri. Vroiau să meargă la bibliotecă să ia câteva cărți pentru referat. Ce să facă? Va trebui să meargă singură. Nu are de gând să sacrifice studiile din cauza unei certuri domestice. Strângându-și toate forțele, s-a îmbrăcat și s-a îndreptat spre bibliotecă, la care drumul era foarte lung. Mai întâi trebuia să călătorească multe stații cu metroul, iar apoi să mai meargă încă 15 minute până la clădire. Dar, în sfârșit, a ajuns. Nu poți lua cartea acasă. Citești doar aici. O iei? A întrebat bibliotecara, care nu părea foarte prietenoasă. O iau, o iau. Obosită, Elena a suspinat și i-a întins cardul de student. După ce a luat cartea, s-a îndreptat spre sala de lectură, unde l-a întâlnit pe un cunoscut de la cursul ei. Era american și nu comunicau prea mult. Uneori schimbau câteva cuvinte și atât. Salut! I-a zâmbit el cu toți dinții săi albi. James. Stătea la o masă și citea o carte.
Se pare că se pregătea și el pentru un referat. Elena s-a așezat lângă el pe un scaun. Salut! A răspuns politicos Elena și s-a concentrat pe cartea ei. Știi, te-am văzut ieri la cafea, a spus James după câteva momente, întorcând cu grijă privirea de la carte la Elena. Păreai gânditoare. Elena a suspinat, închizând cartea. A decis că nu are rost să-și ascundă problemele de James. Părea o persoană destul de tacticoasă și atentă. De fapt, nu fuseseră niciodată apropiați, dar acum voia să se destăinuie. Da, am câteva dificultăți, a recunoscut ea, serioase. Vrei să vorbim? James a întrebat asta cu bâlâândețe, fără presiune. Nu a insistat, dar nici nu s-a dat înapoi. Poate. Elena s-a gândit câteva secunde. Ieri m-am certat foarte serios cu Dima. De ce? Din cauza mamei mele. Elena și-a acoperit fața cu mâinile, reținând lacrimile. O urăște, pur și simplu o urăște. Și eu. Nu știu ce să fac. Sunt ruptă între ei. James a ascultat cu atenție, fără să o întrerupă. A dat din cap, arătând că înțelege starea ei. E foarte greu, a spus el calm după ce Elena a terminat. Când cei dragi nu acceptă alegerea ta, e greu, înțeleg. De exemplu, ai mei nu au putut accepta mult timp că vreau să mă mut în Rusia. Dar trebuie să-ți amintești că fericirea ta este cea mai importantă. Și este dreptul tău să decizi cu cine să fii, unde să fii și cum să trăiești. Dar cum să-i explic asta mamei? Elena și-a lăsat capul în jos. E greu. A fost de acord James. Dar încearcă să-i explici că îl iubești pe Dima și că părerea lui este importantă pentru tine și nu vrei să-l pierzi din cauza acestor conflicte. Încearcă să vorbești cu ea calm, fără reproșuri. Mai ușor de zis decât de făcut, a zâmbit amar Elena. Știu. James i-a pus mâna pe umăr. Gestul lui a fost foarte bâlâând și susținător. Dar ești mai puternică decât crezi. Și te vei descurca. Elena a simțit o senzație ciudată de furnicături pe spate. Era plăcută, dar neobișnuită. Și respirația părea că i-a fost tăiată. Probabil, energia lui James i s-a transmis prin atingere. Elena a simțit o revărsare de speranță. Pentru prima dată după mult timp, a simțit sprijin din partea cuiva. Sprijinul lui James era discret, dar necesar. Nu încerca să-i rezolve problemele, ci doar o asculta și o susținea. Și asta era suficient. Nu mai era nevoie de nimic altceva. Mulțumesc, James, a șoptit Elena. Întotdeauna gata să ajut, a zâmbit James. Și acum, poate, ne întoarcem la cărți? Sau vrei să mai vorbim? Nu, a zâmbit ea. Probabil, ar trebui să încep să fac referatul. Au petrecut 3 ore în bibliotecă. James a terminat aproape simultan cu Elena. Făcut special sau nu, dar Elenei i-a plăcut că el a așteptat-o în vestiar. Nu vrei să ieși la o plimbare? A auzit că s-a deschis recent o cafenea în centru, dedicată lui Harry Potter. Elena a fost șocată. De unde a știut că ea era fan Harry Potter? Apoi s-a uitat la dulapul ei, care era în culorile Gryffindor, și a înțeles totul. A fost o capcană bună. Nu știu, s-a îndoit ea. Telefonul meu s-a descărcat complet și... Hai, acolo ne vom încărca și vom vorbi. Poate te va ajuta să te distragi de problemele tale. Elena nu a stat mult pe gânduri. A ridicat din umeri și a plecat la plimbare. Ce rău ar putea să se întâmple? James părea un tip bun care doar încerca să ajute. Până la stația dorită era foarte aproape, doar câteva minute, și deja stăteau la coadă în acea cafenea. Straniu, de ce sunt atât de mulți oameni? Se mira James. Asta nu-i plăcea deloc. Dar, se pare, toată lumea iubește să-și petreacă sâmbăta într-un loc atât de plăcut. În sfârșit, coada a ajuns și la ei și au reușit chiar să ocupe o masă. James le-a cumpărat bere cu unt și o baghetă magică. Serios? Elena a țipat de bucurie când el i-a înmânat bagheta. Costă ca o planetă întreagă. Ei bine, ai meritat-o. A zâmbit James și s-a așezat lângă ea. La coadă am aflat că berea cu unt este, de fapt, fără alcool. M-am simțit puțin dezamăgit. Serios? A râs Elena. Nu am văzut niciodată Harry Potter, a recunoscut James. Doamne, mă uimești. Ce ai crezut? Abia astăzi am început să vorbim normal, a zâmbit el. Nu știi deloc ce mă pasionează. Și ce anume? Îmi plac mașinile,
Le colecționezi și colecționezi? Așteaptă, adică ai mai multe mașini? Până acum doar 10. Desigur, neobișnuite, a râs el. Modele vintage vechi. Wow! Credeam că locuiești în cămin și te hrănești cu ce apuci. Au fost și vremuri când am refuzat ajutorul familiei. Apoi am realizat că nu-mi doresc nimic rău și am început să accept banii pe care mi trimit cu plăcere. Acum am nu doar modele de jucărie. A zâmbit el. Au petrecut timp plăcut, iar James a povestit că intenționează să se întoarcă acasă după studii. La final, a luat cu grijă geaca ei și a ajutat-o să o îmbrace ca și cum ar fi fost mantia unei regine. După cafenea, s-au îndreptat spre cel mai apropiat parc, iar conversația acum era mult mai ușoară și liberă. Își împărtășeau impresiile despre oraș, despre studii, despre viață în general. Elena a simțit că în sfârșit a reușit să se deconecteze de problemele ei. Plimbarea prin parc, conversația cu un interlocutor plăcut, toate acestea au ajutat-o să se calmeze și să-și recupereze forțele. A realizat că nu este singură în suferințele ei și că întotdeauna vor exista oameni dispuși să o susțină și să o ajute. Au ajuns la o bancă, iar James s-a propus să se așeze pentru a-și trasa suflarea. După atât de mult timp, Elena a deschis telefonul pentru prima dată. La cafenea reușise să-l încarce puțin. Cu uimire a descoperit 40 de apeluri pierdute de la Dima și aproape la fel de multe mesaje. E totul în regulă? A observat James, văzându-i expresia îngrijorată. Da, doar. Nu știu, mă îndoiesc de tot. James s-a apropiat mai mult de Elena, între ei rămăsese doar câțiva centimetri. De ce? Dacă cumva am găsit persoana greșită. Dacă Dima nu este cel de care am nevoie, a șoptit Elena. Vocea ei era abia auzită. 40 de apeluri pierdute de la Dima apăsau asupra ei ca o greutate grea. Neîncrederea, amestecată cu melancolie și amară dezamăgire, o străpungea. James s-a apropiat și mai mult. Căldura lui o învăluia pe Elena ca un foc arzător. Între ei a dispărut instantaneu tot spațiul. Mâna lui nu a atins doar umărul ei, ci a îmbrățișat-o hotărât, strângând-o la piept. În acest gest era nu doar sprijin, ci și o pasiune ascunsă, umplând aerul dintre ei cu tensiune. Elena simțea atingerea lui cu fiecare celulă a corpului ei. Și îi plăcea. Se miustra pentru astfel de gânduri, dar nu putea să le reziste. Ce te face să te îndoiești? A întrebat el, vocea lui fiind profundă și foarte bâlândă. Privirile lor s-au întâlnit, iar în ele era nu doar grijă, ci și o dorință neascunsă. În relația lor, Elena s-a bâlbâit. Cuvintele i s-au blocat în gât. Certurile constante, problemele cu mama. Se pare că nu mai știu pe cine iubesc mai mult, pe el sau pe ea. Și el a plecat de lângă mine după ce ne-am certat și nu știu dacă să-l aștept înapoi, pentru că m-a abandonat în momentul disperării. Lacrimile i s-au adunat în ochi, dar Elena le-a reținut, strângându-și buzele. James a îmbrățișat-o mai strâns. Elena s-a sprijinit de el, simțind puterea și masculinitatea lui. Nu era doar sprijin, era ceva mai mult, ceva mai profund. Merită fericirea, Elena, a șoptit el, iar vocea lui tremura de nerăbdare. Buzele lui au atins buzele ei, lăsând o urmă de respirație fierbinte. A fost o recunoaștere a dorințelor ei și a nevoii ei de căldură, dragoste și dorință de pasiune. Nu a fost doar un sărut bâlând. A fost un sărut al pasiunii, plin de energie nestăvilită și nerăbdare. Mâinile lui o îmbrățișau strâns în talie. Elena a închis ochii, răspunzând sărutului lui cu aceeași pasiune și insistență. În acest sărut nu erau îndoieli, ci doar o atracție nestăvilită, o atracție inevitabilă între două persoane care au găsit în cealaltă ceea ce le lipsea atât de mult. A fost un sărut care a înghițit toate îndoielile și temerile ei. Un sărut care promitea un nou început, o nouă fericire, plină de pasiune și sentimente profunde. Merită fericirea, a repetat el mai pasional. Buzele lui au atins gâtul ei. Dar deodată, ceva a clicat în mintea Elenei. În adâncul sufletului a izbucnit conștientizarea greșelii sale. Acest sărut, această pasiune, era o fugă de problemele sale. Era o trădare a sentimentelor ei, a familiei ei. Imaginea lui Dima, apelurile lui pierdute, mesajele lui, toate acestea au devenit brusc clare și dureros de ascuțite. Elena s-a îndepărtat de James, desprinzându-se brusc din îmbrățișarea lui. Respirația ei s-a accelerat. Ochii i s-au lărgit de groază și vinovăție.
A văzut în acțiunile ei nu doar o trădare față de soț, ci și o nedreptate față de James. El nu merita asta. El doar încerca să o ajute, iar ea a profitat de bunătatea și compasiunea lui pentru a-și satisface propriile dorințe. Vroia doar dragoste și înțelegere, și le-a găsit în James. Dar nu putea să dezvolte această relație, ar fi condamnat-o pe ea și pe el la suferință. Îmi pare rău, a șoptit ea, vocea ei tremurând. Nu pot. Fără să termine, Elena s-a ridicat brusc de pe bancă și a fugit. A alergat fără să se uite înapoi. A alergat de la sine, de la sentimentele ei, de la vinovăția ei. A alergat pentru a se înțelege pe sine, pentru a lua o decizie corectă. A alergat pentru a nu-i face rău nici ei, nici lui James, nici lui Dima. Lacrimile curgeau pe fața ei, dar nu s-a oprit. Avea nevoie de timp pentru a-și da seama de greșelile sale și a găsi calea spre adevărata fericire, oricum ar fi fost aceasta. În acea seară s-a întors acasă. Dima nu era acasă și abia atunci a avut curajul să-l sune. Cu mâinile tremurânde a scos telefonul. Dima a răspuns abia la a treia încercare. Dima, unde ești? Și unde ai fost tu când te-am sunat de mii de ori? Telefonul meu s-a descărcat. Nu am putut răspunde. Unde ai fost? Am stat la bibliotecă. Dar nu ai venit cu mine? A trebuit să citesc mult mai multe cărți. Unde ești? La prieteni. Încă? Nu. Am venit acasă în timpul zilei, dar nu erai acolo. Și am început să te sun, dar ai preferat să nu-mi răspunzi. Dima, te rog, întoarce-te acasă. El a închis telefonul. Elena nu putea să creadă asta. El pur și simplu a închis telefonul, ca un ultim nemernic. S-a întins pe pat și a stat așa timp de 2 ore, până când prietena ei a sunat-o. De fapt, ea nu știa nici măcar jumătate din ceea ce s-a întâmplat astăzi cu Elena. Salut, Elena. Nu ne-am mai vorbit de mult. Ești ocupată acum? A întrebat vesel Ecaterina. Nu, a răspuns Elena cu o voce răgușită, lipsită de emoție. Ce ai? Pari tristă. Ecaterina, dacă ai ști ce s-a întâmplat. Ce s-a întâmplat? Se pare că am făcut cea mai groaznică greșeală din viața mea. Ce greșeală? A întrebat Ecaterina cu îngrijorare. Vocea ei a devenit mai serioasă, iar ea a apropiat telefonul de ureche, de parcă voia să prindă fiecare cuvânt al prietenei. M-am certat cu Dima. Elena a suspinat, reținând lacrimile. Ne-am certat atât de tare încât el a plecat la prieteni. Nu știu cum să repar asta. Oh, Elena, dar știi că conflictele se întâmplă în fiecare cuplu. O încuraja Ecaterina. Poate că el doar are nevoie să se calmeze puțin și se va întoarce. Știu, dar mă simt atât de vinovată. Am apărat-o pe mama mea în loc să-l susțin pe el, când poate avea nevoie de mine cel mai mult, plângea Elena. Ce? Nu te-ai gândit la sentimentele tale? Ecaterina și-a scăzut vocea, de parcă încerca să-i transmită Elenei importanța emoțiilor ei. Tu ai spus că atitudinea lui față de mama te afectează. El o urăște. Așa că nu e bine. Știu, totul este adevărat, a recunoscut Elena. Sunt ruptă în 2. Voiam doar să găsească un limbaj comun cu mama, dar nu poate. Și acum el crede că l-am abandonat. Cum să-l aduc înapoi? Ecaterina? Nu știu nici măcar unde este acum. Poate, în timp ce eu mă îngrijorez aici, el este deja cu alta. Ecaterina a tăcut pentru o clipă, apoi a spus hotărât. Așteaptă, dar nu te-ai gândit că el, poate, doar are nevoie de timp pentru a-și organiza gândurile? Știi cine vorbește acum cu el? Poate, Ivan? Ivan? A întrebat Elena, neînțelegând despre ce este vorba. Da, Ivan. Vocea lui Ecaterina a devenit brusc mai veselă. Tu ai spus că el l-a susținut întotdeauna pe Dima. Poate că tocmai el îl va ajuta pe prietenul său să-și clarifice sentimentele. Vrei să spui că el nu mă mai iubește? Elena a dat din cap cu uimire, descoperind că gândurile despre James nu o mai îngrijorau deloc. Ce? Glumești? Îl iubește? Desigur. Doar că trebuie să accepte mama ta, iar asta necesită timp. Dar îl iubesc? S-a gândit Elena dintr-o dată și și-a amintit din nou de James. Despre ce vorbești? Îl iubești? Desigur. Astăzi s-a întâmplat ceva. Elena a continuat, iar în vocea ei s-au auzit note de confuzie. A strâns telefonul mai tare, de parcă voia să găsească în el măcar o fărâmă de putere. Ce anume?
A întrebat Ecaterina, iar tonul ei a devenit mai serios și mai atent. Ai făcut ceva? Elena a suspinat, realizând că exact acest moment l-a amânat de la început. Știa că prietena ei o va susține, dar tot îi era frică să se deschidă. Ne-am întâlnit cu James. Coleg de la curs. E din America. Ți-am povestit odată. A spus ea încet. Ne-am întâlnit întâmplător în bibliotecă, iar apoi am mers la o cafenea. Wow! Și ce s-a întâmplat mai departe? Ecaterina părea foarte încântată, și pe bună dreptate. Am stat la cafenea și totul a fost bine. Ne-am distrat de minune. Elena a simțit cum vocea ei a tremurat și a înghițit cu greu pentru a continua. El a încercat să-mi arate că am o alegere, a încercat să mă susțină. La cafenea deja mă sufocam de propriile gânduri și am decis să ne plimbăm prin parc. Și ce s-a întâmplat mai departe? A întrebat Ecaterina, iar se auzea cum se tensionează, așteptând răspunsul. Nu știu, Ecaterina, a fost atât de ciudat. M-am pierdut în sentimentele mele și m-am gândit dacă îl iubesc pe Dima de fapt. Nu puteam să-mi dau seama ce simt cu adevărat. Și James a decis că cel mai bun mod de a-mi arăta ce simt este. M-a sărutat, Ecaterina. A fost atât de neașteptat. Dar cel mai rău este că am răspuns sărutului lui. Parcă am uitat că am un soț și că după asta vor fi consecințe. Ei bine, ai făcut o mare nebunie, a spus prietena. După asta am fugit imediat. De la Dima am avut multe apeluri pierdute. M-am simțit atât de rușinată. Încă nu-mi pot găsi locul. Mă simt murdară, deprimată și umilită. Cum am putut să fac asta? Chiar sunt capabilă de așa ceva? Pot să trădez? Eu îl iubesc pe Dima, îl iubesc. Nu-i așa? Elena a suspinat încet. Chiar se gândea la Dima, dar și la James. Toate acestea îi costau prea multe nervi. Nu putea să înțeleagă ce sentimente are pentru fiecare dintre ei. Da, mă gândesc la Dima, a recunoscut ea din nou. A repetat asta pentru a se convinge pe sine de cuvintele sale. Îl iubesc. Îl iubesc teribil. Dar James este ca și cum ar fi ceva nou. Nu-mi provoacă frică că ceva va merge prost, că nu-i va plăcea mamei. Așa, așteaptă, Elena, a întrerupt-o prietena. Dacă nu simți frică, poate că James este cel de care ai nevoie în acest moment pentru a te întoarce la tine? Poate că el este cel care te poate susține? Poate că el este acela? Elena a înghețat, simțind cum inima îi bate. Da, James nu era ca Dima, dar acum nu putea scăpa de gândul că, poate, el ar putea umple acel gol emoțional lăsat de Dima. Nu știu ce să fac. Nu vreau să rănesc pe nimeni, nici pe Dima, nici pe James. Vocea Elenei a devenit slabă, iar ea a simțit cum ochii ei se umplu din nou de lacrimi. Totul este în mâinile tale, a spus Ecaterina. Trebuie să te lămurești în sentimentele tale pentru amândoi și să nu te grăbești cu concluziile. Cel mai important este să nu te rănești pe tine sau pe altcineva. Elena a simțit cum lacrimile au început să-i curgă pe obraz. A încercat să le rețină, dar tot nu a putut. După toate aceste reflecții despre James și Dima, mintea ei era neputincioasă în fața emoțiilor. Toată această incertitudine îi epuiza forțele. Am făcut atât de multe greșeli, a spus ea încet, simțind cum inima îi se strânge. Acum nu știu cum să ies din această prăpastie. Nu ești singură, Elena. Vorbește cu Dima, înțelege ce vrei cu adevărat și trage concluziile. Vocea ei a devenit bâlândă, care o liniștea cu fiecare cuvânt. Elena nu a mai putut să-și rețină lacrimile, care curgeau cu un flux neîncetat. Înțelegea că are nevoie de timp pentru a realiza tot ce s-a întâmplat. Voia doar ca toate greșelile să fie corectate și să găsească în sfârșit fericirea ei. Lacrimile continuau să curgă, iar în curând, epuizată de emoții și griji, a adormit, lăsând fricile și neîncrederea în afara conștiinței. Dima a venit a doua zi dimineața. Elena l-a găsit în bucătărie. Bea cafea și răsfoia ceva pe telefonul său. Salut, a spus Elena cu grijă, încercând să nu-l sperie pe Dima, care era evident supărat pe ea după ce s-a întâmplat ieri. El nu a răspuns nimic, doar a privit-o cu dispreț. Ce? Ce s-a întâmplat? Știu tot, a răspuns el indiferent. Elena a rămas fără suflare. Ce știi? James mi-a scris, a spus Dima, vocea lui era calmă, dar în ea se simțea dezamăgirea. A pus telefonul pe masă, de parcă ar fi aruncat un obiect inutil. Elena a înghețat.
Înțelegea că nu mai are nimic de ascuns. Totul era distrus. Mi-a spus totul. A continuat Dima, fără să-și ridice privirea de la ceașcă. Despre întâlnirea voastră, despre sărut. Lacrimile i s-au adunat în ochi, dar Elena le-a reținut. Ce ar schimba lacrimile ei? Totul era deja rupt. Nu știu ce să spun, a șoptit ea. Nu trebuie să spui nimic. Dima s-a ridicat de la masă, mișcările lui erau lente și măsurate, de parcă se despărțea de ceva foarte drag. Strângeți lucrurile. Dima, te rog, doar pleacă, Elena, a spus el, vocea lui fiind răgușită, dar hotărâtă. Pleacă și nu te mai întoarce. S-a întors și a ieșit în dormitor, lăsând-o pe Elena singură în bucătărie cu o ceașcă goală și o inimă plină de durere și disperare. Lumea ei s-a prăbușit. A pierdut-o pe Dima și nu știa ce o așteaptă în viitor. Rămânea doar un gol și un sentiment profund de vinovăție. Fără să se gândească, Elena a ieșit din apartament, lacrimile curgând pe fața ei. A alergat spre James. Și inima ei se strângea de furie și durere. Știa unde locuiește acest idiot. Ieri, el i-a povestit totul. Ajungând la casa dorită, ea a sunat la interfon. Cum ai îndrăznit? A strigat ea, tremurând de furie. Asta a fost relația mea. Nu aveai dreptul să te amesteci. Ai distrus totul. Ai distrus viața mea. Elena? S-a mirat James. Intră. Elena a deschis repede ușa și a urcat la etajul dorit. Apartamentul lui era deschis. James stătea la fereastră. Fața lui era palidă. Nu a încercat să o liniștească, nu a încercat să se justifice, iar ea pur și simplu l-a înjurat cu un vocabular de 3 etaje și l-a lovit cu pumnii în piept. Eu te-am iubit, Elena, a șoptit el încet, când furia ei s-a mai domolit puțin. Te-am iubit foarte mult. Și am vrut să fii fericită. Am vrut să te salvez. Știu că am acționat prost, dar vreau să încetezi să suferi. Dar tu ai distrus totul, l-a întrerupt Elena, vocea ei fiind răgușită și sfâșiată de țipete. Ești un egoist care a decis că poate să-și conducă singur soarta mea. Dar nu ai nevoie de el. Ieri, tu însăți mi-ai mărturisit că el nu este cel de care ai nevoie. Prostește, ți-am deschis sufletul, iar tu mi-ai înfipt un cuțit în spate. James s-a sprijinit de pervazul feronstrei, în timp ce Elena striga. Dar când respirația ei a devenit mai calmă, James a continuat. Îți propun să pleci cu mine, Elena, a spus James, privindu-i în ochi. În America. Să începem totul de la zero. După absolvire, vom pleca și vom uita pentru totdeauna de viața noastră trecută. Elena s-a retras. Era furioasă, dureroasă, disperată. Să plece cu el? După tot ce s-a întâmplat? Dar, în același timp, în adâncul sufletului ei simțea că nu mai poate reveni la viața ei anterioară. Dima a plecat, totul era distrus. Iar James, el o iubește și i-a oferit fericire, iar între alegerea de a iubi sau de a fi iubită, ea a ales a doua variantă. Cine știe, poate că în acest timp și ea îl va iubi pe James. Eu nu știu, a șoptit ea, lacrimile curgându-i pe față fără oprire. Gândește-te, Elena, a spus James, îmbrățișând-o. Gândește-te la fericirea ta. Gândește-te la viitorul tău. Îți pot asigura asta, fără a-l chinui pe Dima sau pe mine. Elena a avut nevoie de câteva zile pentru a lua o decizie. În acea zi, după ce s-a certat cu Dima, a strâns lucrurile și a plecat la mama ei, simțindu-se confuză și înfrântă. Casa mamei părea un refugiu sigur, deși era plină de amintiri amare. Își repeta în minte toate evenimentele din ultimele săptămâni, toate acțiunile ei, toate sentimentele ei. Vinovăția o roade din interior, dar și senzația de divorț definitiv de trecut îi aducea o ușurare ciudată. Și, în cele din urmă, a luat o decizie. A acceptat oferta lui James. Iar James i-a propus imediat să se mute la el. Când i-a spus mamei despre decizia ei de a pleca cu James în America, mama nu doar că nu s-a opus, ci aproape că a împins-o afară din casă. A fost ciudat, chiar înfricoșător. Mama, care întotdeauna o critica pentru alegerile ei, care găsea mereu motive de condamnare, acum era pe deplin de partea ei. A ajutat-o să strângă lucrurile rămase, chiar a pregătit o cină de rămas bun, plină de afecțiune și de o înțelegere neobișnuită pentru ea. Pleacă, fetița mea, a spus mama, îmbrățișând-o strâns, ca și cum ar fi vrut să scape de o povară grea.
Începe o viață nouă, uită de trecut. Apartamentul lui era spațios și confortabil, plin de lumină solară și de o oarecare ușurință primăvăratică. Era un început complet nou, dar parcă prea rapid. Pe de o parte, Elena era fericită. Se simțea iubită și protejată. James o înconjura cu grijă și atenție. Era gata să rezolve toate problemele ei. Pe de altă parte, totul se întâmpla parcă prea repede. Prea multe schimbări într-un timp prea scurt. Rămânea o senzație de nerealitate, ca și cum s-ar fi trezit și totul s-ar fi întors la viața anterioară. Și timpul trecea. Elena învăța din greu, dorind să obțină diploma. James o ajuta în tot. El plătea pentru studii, pentru cazare, pentru toate lucrurile necesare. O înconjura cu dragoste și grijă, iar ea își permitea să se relaxeze, să se odihnească, să se bucure de viață. Nu se mai refuza diverse distracții și își permitea să fie fericită. A înțeles că merită această fericire. Dar în adâncul sufletului ei rămânea o oarecare neclaritate, un fel de zonă ușor neclară în imaginea noii ei vieți. Totul era prea bine ca să fie adevărat. Într-o dimineață, s-a trezit cu o senzație neplăcută în stomac și, brusc, fără să înțeleagă nimic, a simțit o greață puternică. Voma a cuprins-o brusc. Nu avea niciun indiciu. Toată mâncarea pe care o mâncase cu o zi înainte era proaspătă. Era ciudat și neclar. Elena s-a simțit confuză și, neștiind cum să reacționeze, a decis să-i povestească prietenei ei Ecaterina. Când Elena s-a întâlnit cu Ecaterina, aceasta părea îngrijorată. Ecaterina, astăzi m-am simțit rău, nu știu ce s-a întâmplat. A început ea, ușor nervoasă. Pur și simplu m-am ridicat din pat și, brusc, voma a cuprins-o pe Ecaterina, privind-o cu îngrijorare, când Elena i-a explicat. Poate că ceva nu este în regulă cu stomacul tău? Dar eu nu am mâncat nimic rău, a obiectat Elena. Niciodată nu au fost simptome. Totul a fost întotdeauna bine. Ecaterina s-a așezat lângă ea, privindu-și prietena cu seriozitate. Ascultă, s-a aplecat mai aproape. Poate ar trebui să faci un test de sarcină? Elena s-a oprit, uitându-se într-un punct. Gândul la sarcină i-a trecut prin minte ca un tornadă, iar inima i-a sărit un bătăi. Oprește-te, Ecaterina, nu sunt pregătită pentru asta. A strigat ea în panică. Ecaterina i-a luat mâna, încercând să o liniștească. Nu spun că ești sigură că ești însărcinată, dar merită să verifici. Este doar un test. Dacă nu se confirmă nimic, te vei liniști. Dar cum să-i spun lui James? El face atât de multe pentru mine. Vrea să fiu fericită, și brusc așa. Mai întâi află, apoi va fi mai ușor să decizi ce să faci. Nu ești obligată să-i spui, până nu înțelegi tu însăți ce se întâmplă, a răspuns Ecaterina. Elena nu putea să creadă că viața ei s-a umplut din nou de incertitudine. A întins mâna spre testul pe care i l-a oferit Ecaterina și a simțit cum mintea îi fierbe de emoții. Cum a putut ajunge atât de repede la asta? Fericirea pe care o simțea cu James părea acum amenințată. Ai dreptate, a spus Elena încet, adunându-și gândurile. Trebuie să fac acest test. Este doar un test. În adâncul sufletului ei o cuprindea frica. Frica de incertitudine, frica de consecințe și, cel mai important, frica de a pierde fericirea pe care dorea atât de mult să o păstreze. Și iată că Elena ținea testul în mâinile tremurânde. 2 linii. Rezultatul pozitiv. Lumea din jurul ei s-a învârtit. Florile care stăteau în vază păreau că plutesc undeva, iar vocea lui Ecaterina, care suna atât de aproape, a devenit îndepărtată și amortizată. Era însărcinată. Însărcinată. Și nici măcar nu știa cu siguranță de la cine. Gândul la James, la bunătatea și generozitatea lui, părea acum fantomatic și îndepărtat, acoperit de ceață. Poate că el nu o va accepta cu un copil? El, evident, nu l-a planificat. Îi pasă acum de carieră, afaceri, studii. Lacrimile au început să curgă pe fața ei. Ce să facă acum? Cum să-i spun lui James? Cum să-i spun mamei sale? Și, cel mai important, cum va trăi mai departe cu această surpriză neașteptată? Planurile ei de viitor, visele ei de carieră în America, totul acum părea incert, inaccesibil. În disperare, Elena a sunat-o pe mama ei. Vocea ei tremura, cuvintele se amestecau, iar Irina, care întotdeauna își ținea fiica în mănuși de fier, a simțit imediat nenorocirea. A venit repede la Elena, fără a pune întrebări inutile.
Elena i-a spus totul, fără a ascunde nimic, și despre test, și despre James, și despre nesiguranța ei cu privire la paternitate. Nu a putut ascunde nici măcar gândul la Dima, fantoma lui rătăcind prin labirinturile memoriei ei, amestecându-se cu imaginea grijulie a lui James. Irina a ascultat-o pe fiica ei cu calm, dar în ochii ei dansau scântei. Era o femeie puternică și influentă, iar în această situație a văzut oportunități, nu doar probleme. Lenuța, a spus Irina, când fiica ei a tăcut, epuizată, liniștește-te. Vom rezolva totul. Vei naște aici. Dar America, diploma mea, James, a șoptit Elena, poate ar trebui să fac un avort? În disperare, a propus ea. Niciun avort, este un păcat. America va aștepta, nu va fugi nicăieri. Vei obține diploma. Iar cu James vom vorbi. Îi vom spune că copilul este al lui și că vei avea nevoie de ajutorul lui. Nu te îngrijora, draga mea. Irina a mângâiat-o pe fiică pe păr, ca și cum ar fi vrut să liniștească o fetiță mică. Totul va fi bine. Au discutat ore în șir despre planul lor. Au gândit fiecare pas, au discutat toate variantele posibile de dezvoltare a evenimentelor. Irina deja se vedea în rolul unei bunici inteligente și influent, iar planul ei era simplu. Nașterea în orașul natal sub controlul familiei, iar apoi mutarea în America, de unde cu siguranță va trimite bani mamei ei iubite pentru bătrânețe. James nu va ști despre îndoielile Elenei, el va crede că copilul este al lui și va ajuta în tot. Iar mai departe? Mai departe se va vedea. Acum cel mai important era acest copil. Iar în inima Elenei se luptau în continuare groaza și speranța, neclaritatea și incertitudinea. Și nu era nici cea mai mică siguranță că această decizie era cea mai corectă. Dar acum nu se putea fugi de realitate. Și nimeni nu știe soarta sa dinainte. Va fi aceasta o greșeală sau cel mai important eveniment din viața ei, va arăta timpul. Iar până atunci avea un plan clar. Elena s-a pregătit pentru discuția cu James. Știa că fiecare cuvânt, fiecare acțiune trebuie să fie bine gândite. În mintea ei se învârteau constant gânduri despre cum să-i spună că este însărcinată. La început s-a hotărât să aibă o discuție decisivă, dar în momentul în care James a intrat în apartament cu zâmbetul său larg obișnuit, toate planurile i-au zburat din cap. Salut! Ce mai faci? A întrebat el vesel. Salut, James, a răspuns ea, ca și cum ar fi venit de departe. Putem vorbi. Cuvintele i s-au părut acum grele. A înghițit nervos, iar privirea lui James a devenit serioasă. Ceva nu este în regulă. Vocea lui a sunat cu o notă de îngrijorare. Am aflat ceva important. A terminat, respirând adânc. Sunt însărcinată. James s-a oprit. Secundele păreau o eternitate. Ochii lui s-au lărgit, iar el nu a spus niciun cuvânt. Elena a simțit cum frica o cuprinde din nou. Tu ești serioasă? A întrebat el în cele din urmă, ca și cum nu ar fi crezut propriilor urechi. Da, am făcut testul, a spus ea, încercând să vorbească cu încredere. Este pozitiv. James a început să umble nervos prin cameră, o combinație de șoc și neînțelegere s-a reflectat imediat pe fața lui. Ești sigură? A întrebat el, oprindu-se în fața ei. Nu glumești? Nu. Elena l-a privit în ochi. Este adevărat. Pe fața lui i-au apărut emoții. Deodată, și-a îndreptat umerii și a zâmbit, ca și cum soarele ar fi ieșit în sfârșit din spatele norilor. Ești serioasă? Este uimitor. A prins-o de umeri, iar în ochii lui se citea o adevărată fericire. Dar, James, a început Elena, nu știu cum va afecta asta planurile de viitor. Trebuie să-ți spun că nu te îngrijora pentru asta, a întrerupt el cu veselie. Este minunat. Vreau să fie totul bine. Mi-ar plăcea. Deodată, mâna lui s-a întins spre telefon, iar el a format rapid un număr. Mama, salut! Vocea lui era surprinzător de veselă. Nu vei crede ce s-a întâmplat astăzi. Eu. Cu Elena vom avea un copil. La celălalt capăt al firului s-au auzit exclamații vesele în engleză. Mama lui era evident încântată. Da, mama, este serios. Sunt atât de fericit. Este incredibil. James a continuat să o încânte pe mama lui, iar Elena stătea lângă el, realizând treptat că acest lucru se întâmplă cu adevărat și, se pare, că niciodată nu-i va spune de la cine este acest copil. A terminat conversația cu mama și s-a uitat serios la Elena.
Mama spune că trebuie să discutăm câteva lucruri. Ea crede că totul decurge bine între noi, iar, poate, s-a uitat la Elena puțin rușinată. Poate ar trebui să luăm în considerare ideea unei căsătorii. Elena s-a oprit. O undă rece de îngrijorare a trecut prin ea. Căsătorie? A spus ea cu voce tare, iar în inima ei a început o furtună de emoții. Da, a confirmat James, privind-o cu o sinceră speranță. Vreau să fii soția mea. Trebuie să facem asta pentru copil și pentru noi înșine. Încă câteva secunde de tăcere, iar apoi din gura Elenei a ieșit: da, sunt de acord, James. Acordul părea să o elibereze de grelele lanțuri pe care le purta în sine. Acum a fost rostită o promisiune pe care a dorit să o facă de mult timp, chiar dacă trecutul ei lăsa o umbră sumbră. James s-a apropiat de ea, iar ei s-au îmbrățișat. Ca niște granule de nisip, au început să conștientizeze că viitorul lor se contura. Iată-le în fața lor, luminos și plin de viață. Acum nu erau doar tineri, ci părinți, pregătiți să scrie propria lor poveste despre dragoste și familie. Dar nu totul s-a terminat atât de fericit pe cât și-ar fi dorit. James era deja pregătit să zboare în America, dar Irina îi ruga să nască aici. Elena, ca întotdeauna, nu putea să nu-și asculte mama, dar în momentul crucial, banda albă s-a terminat. Când a venit ziua nașterii, Elena a înțeles imediat că totul nu decurge conform planului. A stat o săptămână în spital, iar medicii au spus că pot apărea complicații la naștere, dar în ziua dorită, când apa s-a rupt, totul a devenit și mai rău. Elena a pierdut cunoștința. S-a slăbit, iar bătăile inimii ei au devenit foarte lente. Va trebui să facem cezariană, a spus obstetriciana. Elena a fost dusă în sala de operație, unde trebuiau să efectueze deja intervenția. Se simțea copăleșită de durere, dorea ca totul să se termine cât mai repede. Când procesul se apropia de final, a pierdut din nou cunoștința și a deschis ochii doar când i-au pus copilul pe piept. Acesta părea foarte slab și nici măcar nu plângea. Ce are cu el? A întrebat Elena confuză. Asistenta s-a uitat la ea speriată, a luat copilul și l-a dus undeva. Elena nu înțelegea nimic până când nu a fost mutată în salon, unde a venit mama ei. Mamă, ce se întâmplă? Unde au dus copilul meu? Elena, te rog, nu te panica. Copilul este foarte slab. Ea, această fetiță, da, cel mai probabil, nu va trăi nici măcar un an. Îți recomand cu tărie să renunți la ea. Nu, asta nu este posibil. Așa nu se poate. Dacă nu renunți la acest copil, te vei lega pentru totdeauna de un invalid. Înțelegi? A insistat mama. Viața ta va depinde mereu de ea. Nu vei putea niciodată să o lași singură. Este greu. Așa va trebui să te ocupi toată viața de un invalid. Elena, nu-ți asuma o astfel de responsabilitate. Dar ea este și ea o ființă umană. Merită să trăiască. Nimeni nu vrea să o omoare. Și există cineva care o poate lua. Am vorbit deja cu el. Cât timp ai fost inconștientă? Despre cine vorbești? Nu a înțeles tânăra mamă. Și atunci în salon a intrat omul pe care Elena încerca din răsputeri să-l uite. Irina a plecat repede, lăsând-o pe ea și pe Dima singuri. Am doar o întrebare pentru tine, a spus el. Este copilul meu? Dima. Este copilul meu. Da, este copilul tău, a încuviințat ea. Te rog, nu-i spune lui James, nu va înțelege. Și, nu am de gând să-ți stric relația, a spus Dima cu indiferență. Îi iau copilul meu. De ce ai nevoie de ea? S-a mirat Elena. Nu vei putea avea grijă de ea singur. Nu spune ceea ce nu știi. Doar semnează documentele. A răspuns el ferm. Elena a făcut-o, desigur, sub presiunea mamei, care a susținut nebunește o viață nefericită cu un astfel de copil. În cele din urmă, Elena a plecat în America cu James, mințindu-le că copilul nu a supraviețuit. James a acceptat greu, dar a reușit să se împace și să continue. Iar viața lui Dima, după ce a luat-o pe Roza, s-a schimbat radical. S-a dovedit că a avea grijă de un copil, mai ales unul atât de fragil, este o muncă colosală, care necesită nu doar forțe fizice, ci și emoționale. Primele luni au fost deosebit de dificile. Dima, obișnuit cu viața liberă și independența, se simțea constant confuz, lipsit de somn și obosit. Dar dragostea pentru fiica lui, care creștea treptat cu fiecare zi, îl ajuta să depășească toate dificultățile. A renunțat la locul de muncă anterior, realizând că nu poate combina acesta cu îngrijirea copilului.
A găsit un loc de muncă cu un program mai flexibil pentru a putea dedica Rozei cât mai mult timp. A început să învețe lucruri noi, a studiat literatura medicală pentru a înțelege mai bine starea fiicei sale și pentru a avea grijă de ea corect. Viața lui s-a transformat într-un ciclu nesfârșit de vizite la doctori, proceduri de reabilitare și seri liniștite petrecute lângă fiica sa bolnavă. Dificultățile financiare s-au făcut simțite și ele. Dima a realizat că venitul său anterior nu era suficient și a început să ia lucrări suplimentare. Dar nu a regretat nici măcar o clipă decizia sa. Roza a devenit centrul universului său, motivația sa de a acționa. Dragostea lui pentru ea era nesfârșită, profundă și sinceră. Și, cu timpul, viața lui s-a îmbunătățit. A reușit să-și permită multe lucruri. De fapt, cheltuia cel mai mult pe fiica sa iubită. Roza, în ciuda sănătății fragile, era o fetiță isteață, dar petrecea cea mai mare parte a timpului în spitale. Iar el se străduia, cât putea, să-i asigure condiții bune. Așa au trecut câțiva ani. Dima stătea în holul spitalului de copii, strângând în brațe o mică jucărie de pluș. Roza se afla în reanimare de 3 zile. Corpul ei fragil lupta pentru viață, iar el se simțea neputincios. Medicii vorbeau despre un prognostic scăzut de supraviețuire, dar el refuza să creadă în cuvintele lor. Pur și simplu stătea și aștepta, privindu-i pe fiecare medic care trecea pe lângă el, căutând în fețele lor măcar o mică speranță. Deodată, ușa reanimării s-a deschis, iar o asistentă a ieșit. Pe fața ei era o expresie de oboseală teribilă. Fiica dumneavoastră, a început ea încet, iar Dima a tresărit, ca și cum ar fi fost lovit de un val rece. Ce are cu ea? A șoptit el, ridicându-se din scaun. Mâinile îi tremurau. Starea s-a stabilizat. Puteți intra la ea, dar, vă rog, încercați să fiți calm. Acum are nevoie de odihnă. Dima a respirat ușurat și a intrat încet în salon. Roza zăcea cu tuburi conectate la ea, fața ei era palidă, dar respirația era regulată. Dima s-a așezat lângă ea, luându-i mânuța mică în a lui. Tata, a șoptit Roza, deschizând ochii. Vocea ei era slabă, dar plină de dragoste. Dima i-a strâns mâna și mai tare, încercând să-și stăpânească lacrimile. Sunt aici, fetița mea. Totul va fi bine. Au petrecut mult timp așa, el povestindu-i basme, diferite povești, și în acel moment a simțit și mai intens cât de mult o iubește. Vroia doar ca ea să se simtă măcar puțin mai bine. Tata, a șoptit Roza după un timp, acolo, în salonul vecin, este mama mea. Ea este și ea acolo. O undă de neînțelegere l-a cuprins pe Dima, nu a știut niciodată ce știe Roza despre mama ei. Ce mamă? A întrebat el, iar vocea lui a fost greu de stăpânit. Cea care n-aduce mereu jucării și îmi povestește basme, a răspuns Roza. Ea este atât de bună. Îmi place de ea. Și am un prieten. Dima și-a încruntat sprâncenele, nedumerit. Prieten? Cum îl cheamă? Roza a zâmbit slab. Îl cheamă Constantin. Întotdeauna îmi aduce bomboane. Și este foarte bun. Dima, neînțelegând ce se întâmplă, s-a apropiat de salonul vecin. Acolo se afla un băiat de aproximativ 5 ani, cu tuburi conectate la tot corpul. Lângă el stătea o femeie cu o față obosită, dar bună. Citea o carte pentru el. Când Dima a intrat, ea și-a ridicat privirea spre el. Dima, neștiind ce să spună, a întins cu neîncredere mâna. Bună, eu sunt tatăl fetiței din salonul vecin. Femeia a zâmbit încet, în ochii ei a apărut o tristețe. Bună, mă numesc Alea, iar acesta este fiul meu, Constantin. Dima a privit băiatul, apoi s-a uitat din nou la Alea, pe fața ei era ceva familiar, dar nu putea înțelege ce anume. Camera părea umplută de o tristețe tăcută și de o tăcere apăsătoare. Constantin este foarte bolnav, suntem aici de mult timp, iar Roza, ea îi aduce multă bucurie. A adăugat Alea cu o voce bâlândă. Dima a înțeles că această femeie, la fel ca el, luptă pentru viața copilului ei. Tăcerea s-a întins. Apoi Dima a întrebat timid, așezându-se pe marginea patului. Și cum? Cum faceți față? E bine, e greu, probabil. Cum putem? Este greu, desigur. Soțul a murit, banii abia ajung. Dar pentru Constantin, pentru băiatul meu, voi suporta totul, a spus ea ferm și a zâmbit. Acest zâmbet era plin de durere și dragoste în același timp.
A fost întâlnirea a două persoane singure, unite de o durere comună, dar dorind să facă tot posibilul pentru copiii lor. După această conversație, Dima a început să o viziteze mai des pe Alea și pe Constantin, chiar și atunci când Roza a fost deja externată din spital. Le aducea fructe, jucării pentru Constantin, o ajuta pe Alea cu diferite probleme casnice. Între ei a apărut o prietenie caldă, bazată pe compasiune și înțelegere reciprocă. A văzut cum Alea luptă pentru viața fiului ei, cum se dedică 100%, fără a se cruța. Și a devenit clar că pur și simplu nu poate să-i lase necaz. Odată, după o vizită, l-a găsit pe Alea plângând. Constantin se simțea mai rău, iar medicii au spus că are nevoie de o operație costisitoare pe care nu și-o pot permite. Dima, fără intare, a oferit ajutor. Voi lua asupra mea toate cheltuielile, a spus el, privindu-o pe Alea în ochi. Constantin merită această șansă. Alea a fost șocată. Nu știa ce să spună. Lacrimile curgeau pe fața ei, dar acum erau lacrimi de recunoștință și bucurie. După operație, Constantin a început într-adevăr să se facă bine. Dima a continuat să o ajute pe Alea, venind la ei în fiecare zi. Între ei au apărut sentimente calde, o înțelegere profundă. Au găsit unul în celălalt nu doar sprijin, ci și dragoste. Iar Roza și Constantin au devenit cei mai buni prieteni. După un an, Dima și Alea s-au căsătorit. Au creat o familie fericită, unde dragostea și înțelegerea reciprocă erau cele mai importante valori. Roza și Constantin au devenit frați vitregi, dar între ei era o legătură specială, întărită de jocuri comune și de greutăți comune. Roza nu putea fără Constantin, la fel cum și el nu putea fără ea. Dima a înțeles că a găsit ceea ce căutase întotdeauna, o adevărată familie și o adevărată fericire. Fiica lui, Roza, în ciuda bolilor sale, a devenit sursa puterii și bucuriei lui, iar Alea, soția lui iubită și mama grijulie a copiilor lor. Elena, pe de altă parte, a construit o carieră strălucită în America. A trăit fericită cu James, dar amintirile despre fiica abandonată o urmăreau constant. Fericirea era o iluzie, o senzație tulbure de vinovăție profundă. A încercat să-și înece această vinovăție, dar nu a fost ușor. Elena spera că Dima a reușit să aibă grijă de ea. Elena înțelegea că, dacă ar fi făcut o altă alegere, viața ei ar fi putut decurge complet diferit. Ar fi putut fi o mamă fericită, o soție iubitoare, chiar dacă asta ar fi însemnat să depășească dificultățile în relația cu mama și să se împace cu Dima, dar această șansă a fost pierdută. Acum trăia cu această alegere, cu consecințele ei, fără a ști niciodată cum a decurs viața fiicei ei, și amintindu-și mereu că ar fi putut fi fericită alături de ea.